Bună tuturor și bine ați revenit la încă un videoclip pe canalul meu. Sincer să fiu, nici nu știu cum ar trebui să încep acest videoclip. M-am gândit foarte mult dacă ar trebui să-l filmez sau nu, deoarece petele pigmentare sunt o insecuritate foarte mare de-a mea și nu am știut dacă vreau să mă expun și să vorbesc despre acest lucru. Și da, știu că nu puteți vedea petele mele pigmentare acum, deoarece am fond de ten și toate cele pe față, dar nu vă fie teamă, pentru că înainte să-mi aplic machiajul am filmat un scurt videoclip în care vă arăt petele mele pigmentare și voi introduce acel videoclip la un moment dat. În cursul acestui videoclip vreau să menționez că petele mele pigmentare sunt mult mai evidente și mai închise la culoare în perioada verii, adică perioada caldă, ca să zic așa, adică din, să zic eu, aprilie până în septembrie-octombrie sunt mult mai închise la culoare și mult mai evidente, deoarece avem mai multe zile însorite, mă expun probabil mai mult la soare, nu știu. Și înainte ca cineva să-mi atragă atenția, da, folosesc factor de protecție solară. De fapt, SPF-ul este nelipsit din rutina mea zilnică, îl aplic în fiecare zi, fie că este vară, fie că este iarnă, fie că este înorat afară, este nelipsit din rutina mea zilnică, dar cu toate acestea, în timpul verii, tot sunt expusă la soare mai mult decât în timpul iernii și atunci petele pigmentare devin un pic mai închise la culoare sau un pic mai mult închise la culoare. Și acum să începem cu primul lucru și anume de ce cred eu că am aceste pete pigmentare. Păi, este simplu. Din punctul meu de vedere, cred că aceste pete pigmentare mi-au apărut din cauza expunerii la soare. În tinerețe obișnuiam să mă expun la soare foarte mult, deoarece vroiam să am tenul acela măsliniu de zeiță și îmi plăcea foarte mult să fiu bronzată tot timpul, mai ales în timpul verii. Și atunci mă expuneam la soare prelungit, necontrolat, fără să aplic factor de protecție, ba din contră, mă dădeam cu tot felul de uleiuri pentru a accentua și a grăbi procesul de bronzare. Și deși tenul meu este foarte deschis la culoare, sunt foarte palidă de fel, mă bronzez destul de frumos, adică ajung să am o culoare destul de frumoasă și destul de închisă. Dar, până ajunge acolo, tenul meu se înroșește, adică primele expuneri la soare mă înroșesc și cu timpul mă voi înegri. Dar câteodată m-am expus la soare atât de mult și atât de necontrolat încât m-am ars, m-am prăjit, practic m-am prăjit. Și am fost foarte roșie, mi s-a dus pielea, am făcut beșici. Țin minte că odată m-am ars atât de tare încât nu puteam să mă mișc. Umerii mei erau plini de beșicuțe și nu doresc la nimeni acel lucru. A trebuit să mă duc la farmacie pentru a-mi cumpăra cremă sau spray, parcă mi-a dat farmacista, contra arsurilor. Și când eram eu în tinerețe, când eram eu mai tânără, din câte mi-aduc eu aminte, nu erau așa de mediatizate, ca să spun eu, sau poate nu știam eu, nu știu, s-ar putea să mă înșel, toate cremele astea cu factor de protecție solară și că dacă te expui la soare poți să faci cancer, din câte țin eu minte, nu era chiar așa de mediatizat și nu ni se spunea, adică mie nu mi-a spus nimeni niciodată, nu te mai expune, fată, la soare că o să te arzi și o să-ți regreți mai târziu. Și acesta este primul lucru, expunerea la soare, dar ceea ce era și mai grav era faptul că eu sufeream de acnee. Deci aveam acnee când eram mai tânără, nu foarte mult, dar aveam și mă deranja acest lucru și foloseam tot felul de tratamente contra acneei, care toți știm că pot să fie foarte agresive cu tenul tău. Și țin minte că la un moment dat foloseam Retin A
care puteai să o cumperi din orice farmacie din România cu 12 lei sau ceva de genul. Adică acum nu mai poți să o cumperi pentru că am vrut să cumpăr, dar nu mai poți să cumperi. Dar atunci puteai să cumperi necontrolat, fără rețetă, fără nimic, puteai să cumperi Retin A. Și țin minte că Retin A m-a ajutat pentru a trata coșurile, dar nu știam, adică, nu știu, nu am citit nici eu indicațiile din cutie, nici eu nu știu ce era în capul meu, dar nu foloseam SPF, nu foloseam factori de protecție solară cu Retin A, care acum, dacă ar fi să folosesc, adică am folosit Retin A și alți acizi, nu ies din casă fără să aplic factor de protecție solară, dar atunci nu știam, pur și simplu mă dădeam cu Retin A pe față și mă duceam și mă expuneam la soare. Și bineînțeles că aceste efecte secundare nu și-au făcut apariția pe moment, dar în timp, uite că și-au făcut apariția și am aceste pete pigmentare. Și da, deci toate la oaltă, faptul că mă expuneam la soare foarte mult, faptul că foloseam acizi gen Retin A fără să folosesc factor de protecție solară, au dus toate la apariția acestor pete pigmentare și probabil acum voi încerca să inserez acel videoclip de care vă spuneam și să vedeți cum arată petele mele pigmentare. Cam așa arată tenul meu în momentul de față. Petele mele pigmentare sunt predominante în jurul frunții, deci am, nu știu dacă puteți vedea, încerc să mă uit la mine în viewfinder pentru a vă arăta, dar dacă vedeți aici, în zona aceasta, voi încerca să apropii puțin camera. Sper că se văd. Eu le văd, nu știu, sper că se văd în videoclip. Deci sunt foarte predominante în zona aceasta și continuă în partea aceasta, în mijlocul frunții, și apoi din nou în partea aceasta sunt foarte predominante. Și în mijloc, aici, nu știu dacă vedeți, o pată albă, nu am nimic. Deci sunt cam în formă de semicerc, ca să spun eu așa. Și apoi am foarte puțin în zona pomeților, în amândouă părțile. Buzele mele sunt puțin pigmentate, adică am pete pigmentare pe buze, sau pe linia buzei, mai bine zis. Pe linia buzelor. Și apoi pe nas. Deci în jurul nasului, din nou, am pete pigmentare. Cam așa arată tenul meu în momentul de față. Și probabil nu este foarte, foarte rău. Poate mulți o să spuneți că, vai, dar ce te plângi, că nu arată foarte rău. Dar pentru mine este. Pentru mine este o problemă foarte mare și mă deranjează foarte, foarte mult aceste pete pigmentare. Și ce mă deranjează mai mult este faptul că nu reușesc să scap de ele. Sper că într-o zi acest lucru se va întâmpla. Începând cu anul trecut, au devenit din ce în ce mai evidente și atunci am început să cercetez și să mă uit, să văd cam ce aș putea să fac eu pentru a le trata. Și am găsit un tratament care se numește tratament cu lumină intens pulsantă, IPL, și IPL-ul este o tehnologie non-laser care folosește lumina cu diferite unde de lungime pentru a penetra straturile pielii și a ajunge acolo unde aceste acumulări de melanină cauzează aceste leziuni și căldura distruge aceste acumulări de melanină și atunci aceste pete pigmentare dispar. Am găsit o clinică foarte aproape de unde locuiesc eu și m-am dus să vorbesc cu persoana care oferea acest tratament. Mi-a spus că 6 ședințe ar fi suficient, m-am bucurat foarte tare, am zis că da. Ședința a fost 80 de lire, o ședință era 80 de lire
Și am zis că ok, vreau să fac acest lucru dacă mă va scăpa de fetele pigmentare. Și am început tratamentul, am avut prima ședință, am avut a doua, a treia, a patra și după ședința a patra am început să mă panichez un pic pentru că nu vedeam rezultatele la care mă așteptam. Adică parcă vedeam o descolorare a acestor pete pigmentare, dar nu vedeam acel efect wow. Erau în aceeași locație, doar că erau puțin mai deschise la culoare. Și atunci am început eu să mă întreb, oare aceste pete pigmentare sunt mai deschise la culoare din cauza tratamentului sau sunt mai deschise la culoare deoarece în timpul iernii, după cum bine am spus mai devreme, se deschid ele de la sine. Și am început așa să mă îndoiesc de acest tratament. Și când am mers la tratamentul numărul 5, i-am spus persoanei care realiza acest tratament, i-am spus că sunt îngrijorată deoarece nu văd rezultatele rezultatele la care mă așteptam și am zis că nu voi mai continua pentru că unul la mână este foarte costisitor și nu știu de câte tratamente voi mai avea nevoie și doi la mână, după 4-5 tratamente de fapt, nu văzusem rezultatul la care mă așteptam. Nu știu din ce cauză, dacă vreuna din voi ați avut tratament cu lumină intens pulsantă, vă rog frumos spuneți-mi, nu știu de ce la mine nu a funcționat. După ce am avut tratamentul cu IPL, cred că ultima ședință am avut-o undeva în ianuarie, am zis că haide să văd ce altceva aș putea să fac pentru a trata aceste pete pigmentare și alt lucru pe care l-am găsit a fost exfolierea chimică. Am găsit că acidul glicolic ar fi cel mai puțin dăunător pentru piele, în sensul că nu este așa de agresiv. Și în exfolierile pe bază de acid glicolic se folosește un procent de acid foarte ridicat, cred că undeva la 60%, dacă nu mă înșel. Și am avut 6 ședințe. 6 ședințe pe bază de 6 ședințe de exfoliere chimică pe bază de acid glicolic. Și, ce să vezi, din nou nu am obținut rezultatul dorit. După 6 ședințe nu am văzut nicio îmbunătățire a petelor pigmentare. Adică încă erau acolo, erau la fel și în punctul acela am fost foarte disperată. Eram foarte disperată pentru că nu înțelegeam ce se întâmplă, de ce aceste pete pigmentare de pe fața mea sunt atât de încăpățânate încât nu pot scăpa de ele. Într-adevăr, vreau să spun că tratamentul în sine mi-a făcut fața foarte fină, m-a ajutat cu textura tenului, porii și așa mai departe, dar petele pigmentare au fost de neclintit. De neclintit. Bun, cam așa au stat lucrurile cu IPL-ul și cu exfolierea pe bază de acid glicolic, niciun rezultat și acum vă voi spune câteva din produsele pe care le-am folosit în tot acest timp, adică de când am început să am aceste pete pigmentare. Se aude ceva jos. Cred că Paul lucrează ceva. Da, îmi cer scuze de zgomot. Cred că Paul lucrează ceva jos. Da, deci, după cum spuneam, produsele pe care le-am folosit eu în decursul acestor ani și ce cred eu despre ele. Am aici 3 produse pe care le folosesc sau le-am folosit pentru că în timpul verii nu folosesc aceste tratamente pentru că sunt pe bază de acizi sau sunt prea agresive pentru ten. Majoritatea produselor care sunt contra petelor pigmentare sensibilizează foarte, foarte mult tenul și atunci tenul este foarte fotosensibil și expunerea la soare poate cauza mai mult rău decât bine. Și aceste 3 produse sunt un ser de la Kiehl's,
care se numește Clearly Corrective Dark Spot Solution și pur și simplu este menit să ajute cu petele pigmentare sau cu petele de pe față în general. Și mi-a plăcut foarte, foarte mult acest produs. După cum vedeți, l-am terminat. Nu știu dacă se focusează. Mai am foarte puțin acolo. Nu am văzut o diferență majoră cu petele pigmentare, dar mi-a plăcut pentru că a uniformizat într-o oarecare măsură tenul și mi-a plăcut acest lucru. Deci acesta îl voi reachiziționa în toamnă. Apoi am o cremă de la SkinTech care se numește Blending and Bleaching Cream Lightening Daily Care și este o cremă care pur și simplu înălbește sau ar trebui să înălbească tenul. Și deja sunt la al doilea flacon din această cremă. Îmi place, din nou, pentru că oarecum uniformizează tenul și dacă am pete de coșuri câteodată mai mult monstruleți și rămâne așa o pată, ajută cu acel lucru, dar nu a ajutat deloc cu petele pigmentare de pe frunte, din păcate. Și apoi, un ultim produs pe care îl folosesc este această mască de la Alpha H. Și această mască se numește Liquid Gold Smoothing and Perfecting Mask with Lavender. Are acid glicolic în procentaj de 15%, cred, și îmi place la nebunie această mască. O folosesc o dată pe săptămână, sau o foloseam, de fapt, în timpul iernii, în perioada recuroasă, o foloseam o dată pe săptămână și îmi place la nebunie această mască, dar, din păcate, din nou, nu am văzut niciun rezultat pentru petele pigmentare. Îmi uniformizează foarte frumos tenul, mă ajută cu textura tenului, dar petele pigmentare nu vor dispărea cu acest produs. Și acum ne apropiem de finalul videoclipului. Vreau să mai menționez ce anume am de gând să fac pentru a trata aceste pete pigmentare. Și primul lucru pe care îl voi face este să mă duc să consult un dermatolog. Pentru că eu nu am fost să consult un dermatolog până acum și toate tratamentele pe care le-am urmat au fost așa, de capul meu. Și cred că va fi foarte benefic să mă duc să consult un dermatolog. Dar acest lucru voi face în toamnă și promit să vă țin la curent cu evoluția acestor pete pigmentare. Promit să vă spun dacă s-au agravat sau dacă s-a îmbunătățit condiția lor, dar voi încerca pe cât de mult posibil să documentez oarecum această evoluția mea cu petele pigmentare și tot ce ține de petele pigmentare. Oricum, cred că am vorbit destul pe ziua de astăzi, cred că acest videoclip va fi destul de lunguț. Sper să aveți răbdare să vizionați acest videoclip și dacă aveți vreun sfat pentru mine, vă rog frumos, spuneți-mi în comentarii. Abia aștept să văd ce reacții voi primi la acest videoclip. După cum am zis, am fost foarte nesigură dacă ar trebui să-l postez sau nu, deoarece aceste pete pigmentare sunt o insecuritate de-a mea, dar sper că va fi bine primit și veți fi blânzi cu mine. Oricum, noi ne vedem data viitoare. Mulțumesc pentru vizualizare, nu uitați să distribuiți acest videoclip dacă v-a plăcut, nu uitați să-i dați un like și nu uitați să vă abonați, bineînțeles, nu uitați să vă abonați pe acest canal. La revedere!